Salut! Am văzut că foarte multă lume se întreabă cum blochezi Dacia Spring fără telecomandă. Deci mașina când o ridicați de la dealer vine cu două chei. Este cheia principală, care are și lamelă, bineînțeles, dar eu am scos-o pentru că am făcut niște modificări. Deci cheia principală are lamelă și butoanele pentru telecomandă. Și mai primit și o cheie de rezervă, dar aceea are doar lamela și chipul pentru pornire, pentru contact, însă nu are butoanele pentru telecomandă. Și bineînțeles că există situații în care, nu știu, fie pierzi această cheie, fie nu mai funcționează butoanele sau pur și simplu ești nevoit să folosești cheia de rezervă, cum am făcut eu când am fost în concediu pentru că am uitat-o pe această casă. Da? Și întrebarea este cum blochezi mașina fără această telecomandă, pentru că, să zicem, mecanic, nu le poți bloca toate închiderile, adică portierele față le poți bloca cu lamela, pentru că au broască, portierele din spate le poți bloca din interior de la cel buton de pe portiere, dar haionul este doar acționat, blocat electronic, deci nu ai fizic cum nici bloc pentru cheie sau alt mecanism să-l blochezi. Așa că tu când cobori din mașină, rămâne bagajul descuiat. De altfel, soluția care este și în carte este următoarea. Da? Deci să zicem că noi acum am oprit mașina, vrem să ne dăm jos și să o blocăm. Bineînțeles că nu putem face asta pentru că așa se va debloca din nou mașina când deschidem portiera ca să ieșim. Dar soluția este următoarea, da? Deci cu una din portiere deschise, da, se vede că am portiera din stânga față deschisă, pur și simplu trebuie să ținem apăsat pe acest buton 5 secunde. El inițial va încerca la fel să blocheze, dar se va debloca pentru că avem portiera deschisă, dar dacă ținem apăsat 5 secunde se va auzi din nou acel sunet de blocare și se va prinde butonul. Așa că hai să vedem, da? Deci ținem apăsat. Ok, și din nou mașina s-a blocat, dar portiera este în continuare deschisă. Și acum, dacă ieșim din mașină, da, am închis portiera, asta este blocată, în spate la fel, și haionul, da, la fel, este blocat. Acum, ca să deblocăm mașina fără cheie, dar trebuie să avem cheia cu lamelă. Da, deblocăm broasca, intrăm în interior, se aprind tot timpul avarele când o deblocăm așa mecanic din lamelă și ca să deblocăm restul portierilor punem contactul, da, și apăsăm pe buton și acum sunt deblocate toate ușile.